Salut lume, numele meu este Andrei Jubevax în episodul 14. Data trecută am zis că ne vom revedea în episodul 14 cu toate chestiile. Nu avem chiar toate chestiile din Nether. Avem și un Soul Sand, care îl voi pune aici ca să mă apăr de creeperi. Dați puțin. Da. De data asta ne vom revedea cu apărarea de creeperi. Da, acum vom merge. Ce să punem? Astea nu-mi trebuie niște pantaloni, uitați. Am armură cam așa, asta. Punem piatră. Piatra punem aici. V-am spus că o să agrat în casă, dar de data asta m-am gândit. Bă, ce să pun mai aici? Bă, ca să nu bubuie creeperii, punem așa. Deci voi merge acum. Bă, e dificultate. What? Vom merge în Nether. Dacă vom muri, asta e, vom pune pauză, vom revedea. Data trecută, când am terminat episodul, am fost în Nether și am văzut un magma cub. Dar, din păcate, murisem de la magma cub și... ne vom bate cu asta. Ricroș, mamă, 2 jost. Puțin că ne țin picioarele. Din păcate, nu avem cum să supraviețuim. Mi-e frică. Nici târnă acum. Ce-am făcut? Din greșeală mi-a ieșit. Am pus pauză din greșeală. Ce m-a luat. Așa. Chiar m-am speriat de data asta. Chiar sunt speriat de bombe. S-a pus sabia că n-am târnăcop. Nu știu cum să fac să supraviețuiesc. Nu dau fără dificultate, că mai devine interesant. Bine că am pește la mine ca să mă... O fi plecat ăla? E bine că nu mai e. Îmi pare rău pentru că era în episodul trecut am murit. Credeam că o să-mi pierd itemele, dar din păcate și din fericire nu mi le-am pierdut. Așa. Așa. În episodul ăsta chiar vreau să fac aici un fel de grind în care să țin mâncarea aia. Nu voi face mare. What?
păcate n-am terminat cu și mi-e lină să mă duc. Da, în fine, mă duc acum. Tai piatra asta și mă duc. În episodul 15 vreau să mai fac una-două chestii pe aici. Da. Așa. Îmi pare rău că trebuie să așteptăm o grămadă să terminăm. Așa. Am lăsat și ușa aia. Vom tăia. Da, facem așa. Punem prima așa ca să iasă ceva. Așa. Da, facem așa ceva, chiar pe episodul ăsta nu rău. William. Faci așa. Da, o să fie frumos. O să vă întreb prin comentarii dacă v-a plăcut. Nu o să fie cine știe ce, dar un fel de grajd care va ține mâncarea. Măcar e acolo ceva. Așa, vom face chestia asta și după aceea încheiem acest episod, dar după ce termin asta și după ce fac chesturile. O să fac chest, what? What the? Da, și câte obiecte pot să fac. Da. Mai am lemn pe aici? Nu mai am. Două chesturi și încheiem și în acest episod.
După 15 descriere, titlul va fi Minecraft, bla bla bla, am supraviețuit Netherului. Da. Cam atât a fost episodul pentru ziua de azi. Dacă v-a plăcut, dați like și dacă nu... și abonați-vă și dacă nu, dislike. Salut!